Bun, hai. Dă-i. Și hai să vedem și lui Morgoce, checă, davai. Așa. Nu spune litera H, că știi 7 croissante bun. Asta e așa, mă, nu e tare greu. Ești gata? Da, mă, că e cea mai grea. Hai, începem de amuia, start. Ești gata? De trebuie să vorbești, n-ai voie să vorbești. Și nu. Nu. Uite, am o întrebare care eu am vrut să te întreb eu personal, dar dă pe filmare de-am să te întreb. Go. Așa, de ce ai lăsat antrenament la țapă și te-ai dus la Dima White? E chiar interesant. Hai, dăm voie cu anul numai la asta. Spune, hai, cu Am A. vrut mai mult să-mi pun tehnica în mâini. Mai mult să antrenez tehnica în mâini. Bun, am mai început mai departe cu litera A. Go. Ești gata? Go. Și go. Go. Ți-a fost doar de mine? Enorm. Enorm, de ce? Enorm de mult. Nu mă prins. De să-l prind, să-i pune Nu mai mă multe prind. întrebări. Ce faci? Cum ești? Bine, tu? Ce-ai făcut vara asta? Eu la fel foarte bine. Ce-ai făcut vara asta? Lucru. Ai prieten? Nu. N-ai prieten, dar ai avut vara asta prieten ceva, tu dai să da. Convorbiri. Tu ai 16 ani acum, să ai făcut 17. 15. 15 ani? Mm. Da, încurajez oamenii să ducă mâia duminică la vot. De-am cred că n-ați văzut voi video ăsta de-am au trecut votul. Desigur. De ce? Pentru o țară. Nu, Hai că... pentru o țară mai better. A. Ai, de ce n-ai tăcut, brată? Așa, uite. Să-ți dă follow. Hai, dă-le follow. Lolo, Borgoi Domn spate. cameraman, vă rog frumos. Așa, bun Bun. croissant, da. Bun, Follow. le-a dat follow. Așa, ești gata? Încă o dată. Hai, îți pun Desigur. repede câteva întrebări și stau să câștigi 7 croissant la bun. Tu vrei să câștigi bun acum? Desigur, Ai încercat la bun croissant vreodată? desigur, Și ai mâncat? Desigur. Ți-a plăcut? enorm, Tare? enorm, Enorm de ce? enorm de mult. Hai că-i dăm 7 croissant. Ai, mulțumesc, mulțumesc. Bine, poți să Hai, iei, da? e 7 croissant 1, 2, la bun. 3, 4. 4, 5, 6, 7. Dar tu ai mâncat croissant până mai de Poți să iei anume ca mea, cioc. normal. Da, vorbește normal. Eu lângă la mine la școală peste magazin și mereu ne iau de astea. Pentru cele mai accesibile, la prețuri cele mai accesibile. O pierdut, Cel mai pune accesibil. înapoi. Glumesc. Hai, las. Prețul cel mai accesibil. Da, da, Și-ți place? într-adevăr, da, Bun, da. все, gata, Всё, 7 mersi croissant mult. satele. Da, Opa, vai. mersi mult. Bum, cele mai bune.